Bună ziua, dragi prieteni! Me cheam Georgica din Irlanda. Sunt aici în capitala irlandeză și spatele mine e Curtea Suprem din țarul nostru. Această clădire se cheamă Patru Curteile pentru că există patru divizie în legile noastre. Toate zilele oamenii vezi, advocații, șosire aici, ești din această clădire. Sunt mulți camere în această clădire unde avocați arguează despre chestiune din drept. Avem drept din mergi în aceste clădire și vezi ce e întâmplat acolo. În spatele mine există râul Liffey, care e râul cel mai mare în Dublin. Există doi canalele, una la sud, canale Grand, e cealaltă canala Regală. Uite, west, e în această direcție, vezi, sunt pe spatele, am uitat acest cuvânt în românește, iartă-mă, sunt la sud din râul Liffey. Și, uite, pasăre. În această parte din oraș, mai încolo, există St. James's Gate Brewery, unde ei se fac Guinness, această bere irlandez, care este foarte bine cunoscut în toți partele din lumea. E deschis pentru turiști. La sfârșit din acesta vizit, ei dat turistii o bere gratuit, dar bilet nu e gratuit. Există mulți biserici în acest oraș. Majoritatea din oameni în Irlanda sunt catolici, 70%, uite, o catolică. Biserica din Adam și Eva. Scritorul foarte bine cunoscut, James Joyce, din acest oraș, a scris despre această biserică în Ulysses, o carte cel mai bine cunoscut, dar nu am citat această carte. Și 80 ani în urmă, pe banii noștri, când nu avem euro, a fost câteva cuvintele din această carte pe notă de 10 lira irlandeză. Și această clădire a fost distrus în războiul civil în iunie 1922, când Armata Republicană Irlandeză a fost această organizație teroristă în această clădire, lupta împotriva armata irlandeză și armata noastră are bombardat această clădire cu artileria, dar a fost câteva materiale în această clădire care explozava și mulți arhivele din nostra istorie au fost distrus. Spatele din mie e catedral din Christchurch, Biserica de Hristos, dar e catedrală, e protestantă. Există cealaltă catedrală protestantă pe la fel strada mai încolo, dar nu e posibil vezi din acest punct, care se cheamă Sfânt Patrick. Sfânt Patrick are predat religia cristiană în această țară în care secolul a fost 5-lea. E mare, e mai încolo, dar dumneavoastră ne pot vezi din acest punct. Există comuni români care au stabilit în această țară pentru mai mult de 20 de ani, dar
După România, a devenit o țară din Uniunea Europeană. Mai mult românii au vezi în țara noastră și eu auzi românește pe străzuri fiecare zi. După eu vorbesc pe românește câteva minutele, cuvintele revin în creierul meu. Am nevoie practica această limbă. Românii sunt foarte surprizat când eu am vorbit cu ei pe limba maternală lor. Și există o biserică ortodoxă română aici și câteva magazinele cu specific român. Sunt oamenii aici din Moldova și fost magazin Moldova pe Capel Street și avem zborul la Cluj-Napoca, la București, Otopeni și alți orașele în România, direct din Dublin. Nu știu dacă sunt din celelalte aeroporturi, din exemplu Shannon, care e lângă Limerick, patrulea orașul nostru. Aici vorbim limba engleză, dar avem limba noastră, care e limba irlandeză, dar de obicei vorbim pe englezește. Sunt numai câteva satule pe costiera atlantică, unde oamenii vorbesc limba irlandeză fiecare zi. Atât. Nu vreau spus mai mult acum, dar am nevoie de arată oamenii pe canalul meu lucrează mai mult interesant în viitor în alți partele din acest oraș grozav. La revedere, dragi prieteni români!